Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Pentru a începe astăzi, aș vrea să citesc un text pentru a arăta de obicei când ne gândim la o pildă, ne gândim la cel puțin o poveste. Un tată avea doi fiuri, cel mai mic a cerut avere și a îndepărtat într-o țară. Deci când ne gândim la pilde, ne gândim la o povestioare, o anumite, să sune ca o poveste. Dar pildele nu înseamnă doar o poveste. No, dar o să citesc pentru a arăta asta. Și apoi voi continua despre ceea ce vorbim în această perioadă, un lucru foarte important. Ne rugăm, da. Dar unde ne rugăm? Unde suntem când ne rugăm? Hai să citesc în Matei 15. Și am plecat de la Aman. Când a primit ideenul, s-a scris ce a spus, dar pentru că era în locul potrivit. Același Aman se ducea acasă și spunea la soția lui și la prietenul lui, luați o foaie, scrieți, putea să spună aceleași cuvinte, nu ar fi avut același impact. Locul unde te afli poartă sau blochează cuvintele tale. De aceea revin uneori acest sentiment că rugăciunea ta nu s-a dus departe, uneori nu este fals. Uneori nu este diavol. Uneori este doar omul tău interior care îți spune să știi că ceea ce a făcut n-a avut niciun impact. Punct. Și de obicei se întâmplă pentru că în loc să fim în loc potrivit, unde cuvintele noastre să aibă impact, suntem într-un loc unde nu au impact. Vrei să folosesc o ilustrație? Încearcă să vorbești acum când ești unde ai fi acum, știi, nu știu, acasă, pe stradă. Încearcă să cânți, cel de lângă tine va auzi. Da? Du-te în apă. Și e cineva lângă tine, pentru că abia a intrat în apă, nu știu, de exemplu, o piscină, și cineva e exact lângă tine. Cântă acolo în apă. Oare el aude ce spune? Nu. De ce? Din cauza mediului. Deci, Matei 15. În Matei 15 avem farisei și cărturari care vin la Domnul Iisus și spun de ce ucenicii tăi încalcă datina bătrânilor. Da? Și Domnul Iisus la versetul 3 le spune, drept răspuns le-a zis, dar voi de ce calcați porunca lui Dumnezeu în folosul datinei voastre? Și apoi la versetul 10, Iisus a chemat mulțimea la sine și a zis, ascultați și înțelegeți. Nu ce intre în gura spurcă omul, ci ce iese din gura, aceea spurcă omul. Domnul Iisus aici zice, ascultați și înțelegeți. Fraza aceasta care o spune acum este o pildă. Deci pildele nu sunt doar povestioare. Ce zice el acum când spune nu ce intre în gură spurcă omul, ci iese din gură aceea spurcă pe om, asta este o pildă. Este o enigmă care ei trebuie să o rezolve. De unde știu asta, mai jos, mai târziu, la versetul 15, Petru a luat cuvântul și i-a zis, deslușește-ne pilda aceasta. Da? Nu zice deslușește-ne ce ai spus, nu. Deslușește-ne pilda aceasta. Dar nu era o pildă de gen un semănător a ieșit să semănă, o chestie a căzut pe drum, o chestie a căzut pe stânga, o chestie nu știu ce. Nu. Era o simplă declarație și totuși era o pildă. Deci pildele nu sunt doar povești mai lungi. O pildă poate fi o frază scurtă, dar este o pildă pentru că conține o enigmă care trebuie rezolvată.
Acum, aș vrea să mergem acum să vedem o pildă despre care Domnul Iisus vorbește. Pentru că, până la urmă, dacă tot ce am povestit despre Aman, despre importanța locului unde te afli și celelalte exemple care am luat, oare Domnul Iisus vorbește despre asta? Sigur vorbește despre asta și o să mă duc la locul unde vorbește despre asta, dar vorbește despre asta într-o frază care este o enigmă, care este o pildă. Dar înainte să citesc textul, aș vrea să spun de ce există pildele. Unul din motiv, și chiar e unul foarte important. De ce Dumnezeu se exprimă folosind pildele? Un lucru care îl uităm, dar care ne reamintește rugăciunea, ceea ce ne învață Domnul Iisus prin acea rugăciune care o numim Tatăl nostru, ceea ce uităm este că Dumnezeu nu este unde suntem. Dumnezeu este în cer, noi suntem pe pământ. Acum cineva să spună, dar Glenn, dar Biblia de fapt zice că Dumnezeu este omniprezent. Nu vorbesc de omniprezența lui Dumnezeu. Da? Nu vorbesc despre asta. Da? Că Domnul Iisus spune Tatăl nostru, în rugăciune zice Tatăl nostru care este în cer, Domnul Iisus știa mai bine decât tine și decât mine că Dumnezeu e omniprezent. Dar specific acest lucru, pentru că realitatea este Dumnezeu este în cer, nu este pe pământ. Dar este omniprezent pe pământ. Dar nu vorbesc despre omniprezența. Pentru că chiar această rugăciune a Domnului Iisus, ideea cu omniprezența este, bine, nu o să intru din nou acolo că o să merg mai lung. Deci, da, știu că Dumnezeu este omniprezent, da. Dar, gândește-te doar așa ca să simplific. Modul cum este prezent Dumnezeu în cer. Dacă faci comparație cu prezența lui de pe pământ, care o numim noi omniprezență, există o mare diferență. Da? În fine, mă întorc la rugăciunea Domnului Iisus. Deci, Domnul Iisus zice Tatăl nostru care este în cer. Deci acest lucru ne reamintește că, omule, tu ești pe pământ. Voia ta să se facă în cer ca și pe pământ, în cer, să se facă pe pământ precum în cer, da? Deci rugăciunea aceasta ne amintește că Dumnezeu este în cer, noi suntem pe pământ. Și de ce este important acest adevăr? Este că Dumnezeu nu este limitat sau nu este constrâns de realitățile, de problemele, de circumstanțele de pe pământ. Nu este. E dincolo. Și de ce este important să realizăm asta? Pentru că cel care cerem ajutor, cel de la care ne rugăm, nu este limitat de lucrurile care ne limitează pe noi pe pământ. Tatăl nostru care este în cer. Pentru că Dumnezeu este într-o altă realitate. Asta ne învață chiar această rugăciune. De fapt, rugăciunea Tatălui nostru este o învățătură adâncă despre rugăciune. Poți să o spui așa, dar mai benefic este să înțelegem, de fapt, despre ce principii vorbește această rugăciune. Deși este o rugăciune care o spun și eu așa cum este, dar știu că este mai mult. De fapt, este un concentrat de învățătura de principii ca să știm cum să ne rugăm. Că până la urmă, ucenicii n-au zis la Domnul Iisus, Doamne, ce să spunem când ne rugăm? Nu. Au zis, Doamne, învață-ne să ne rugăm. Și zice, când vă rugați, spuneți, da. Dar acolo este un concentrat de învățătură despre rugăciune. Și un aspect este aceasta. Dumnezeu este dincolo. Nu e în același realitate
unde tu și eu suntem. Și Dumnezeu fiind într-o altă realitate, într-o altă dimensiune, dacă vrei, există lucruri în dimensiunea Lui care El ar vrea să ne vorbească despre ele, dar pentru că nu le cunoaștem, pentru că nu le-am văzut, singurul mod de a ne vorbi despre ele e să folosească pildele, adică să treacă prin lucrurile care le cunoaștem de pe pământ, ca să trezească conștiința noastră asupra lucrurile care nu le vedem, dar care există. Asta este unul din scop principal al pildelor. Când, de exemplu, Domnul Iisus vorbește de pildele împărăției, vorbește de o nuntă, vorbește de, nu știu, un tată cu doi fii, vorbește de femeia care și-a pierdut și caută, sau omul care găsește un teren, vinde cu o comoară, vinde ce are, cumpără teren și așa mai departe. Toate aceste lucruri, el nu ne povestește de agricultură, de cum să-ți pregătești nuntă, nu. Dar folosește aceste lucruri pentru a ne trezi la anumite realități invizibile care noi nu le știm. De aceea folosește pildele. Să ne vorbească de lucruri care nu le-am văzut, nu le știm. Și dacă a vorbit de ele direct așa cum sunt, noi nu am pricepe. De ce? Nu suntem în dimensiunea lui. Suntem pe pământ. Se pare că o să citesc pilda Domnului Iisus mâine, că văd deja timpul este înaintat. Dar aș vrea să închei cu această ilustrație. De exemplu, gândește la electricitate. Electricitatea a existat dintotdeauna. Când Dumnezeu a creat cerul și pământul, electricitatea a existat mereu. Dar oare oamenii au folosit-o mereu? Nu! Au trecut mii de ani. Până unul, oamenii au început să-și dau seama de existența electricității. Apoi alții au început să înțeleagă cum funcționează. Doar apoi putem să o folosim astăzi. Deci tu folosim electricitate astăzi, dar mii de ani oamenii n-au folosit-o. Nu pentru că nu era pe pământ, dar pentru că era un fenomen discret. Poți să vezi un râu. Oamenii au folosit râu dintotdeauna. De ce? E foarte vizibil. Poți să te duci să tai lemne în pădure. De ce? E foarte vizibil. Însă electricitatea este un fenomen real, dar discret. Care din când în când se manifestă prin tunete și fulgeri. Dar în general este discret. Și la fel cum până oamenii nu au fost conștienți că există electricitate, acest fenomen, a fi conștient și apoi să înțeleagă cum funcționează, n-au putut să o folosească. Tot așa, există anumite realități spirituale și dacă, de exemplu, deja sunt spirituale, e clar, sunt discrete. Nu le percepem cu simțurile noastre. Primele, alte simțuri, dar primele simțurile noastre, nu le percepem. Realități spirituale sunt discrete. Și prin pilde Dumnezeu trezește conștiința noastră asupra unor realități discrete în jurul nostru. Unu, ca să fim conștienți de ele. Doi, ca să le înțelegem. E ce numesc ca să le vedem. Pentru că mai întâi trebuie să le vedem, adică să fim conștienți de existența lor și să înțelegem cât de cât cum funcționează. Domnul Iisus a spus așa:
Dacă nu te naști din nou, nu poți să vezi împărăția. Dacă nu te naști din apa și din Duh, nu poți să intri în împărăția. Pentru că înainte să intri în împărăția, trebuie să vezi împărăția, adică să fii conștient că există și să înțelegi cum funcționează. Asta se numește a vedea. Al doilea pas, a intra, înseamnă a beneficia, a se bucura. Știi, este odată această întâmplare, proroc Elisei e mare foamete în Samaria și încât mamele își mâncau copii, ca să-ți dai seama ce gen de foamete. Și el prorocește că mâine la poarta Samariei o să fie mâncare din abundență. Este un om acolo care spune, chiar dacă Dumnezeu face ferestre în cer, așa ceva nu s-ar putea. Și uneori e mai bine tacem decât să vorbim. În fine, era mai bine pentru el să tacă. Pentru că răspunsul prorocului la ceea ce a zis el, la nebunia lui, este, mâine vei vedea cu ochii tăi, dar nu vei mânca. Ceilalți au văzut, dar au și mâncat. Deci primul pas este să vedem, să fim conștienți, să înțelegem, ca apoi să mâncăm, adică să intrăm. Mă întorc la electricitate. Trebuia oamenii întâi să fie conștienți, să înțeleagă cum este, apoi să intre în folosirea electricității, adică să beneficieze. Și există o realitate spirituală despre care Domnul Iisus vorbește. Vrea să ne trezească conștiința despre existența acestei realități discrete. Are legătura cu rugăciune, dar mâine voi citi. Astăzi o să mă opresc aici. Dumnezeu să te binecuvânteze.